la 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 la. Ca și mura din pământ, la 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 la. Care-i coaptă la pământ și nu-i atinsă de vânt. Șai la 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 la. La care-i coaptă la răcoare și nu-i atinsă de soare. Ochii mei-s făcuți verzi, la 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 la. Și nu le pot pune preț, la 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 la. Dacă ai vini baghetuție, ți-aș pune prețul. Șai la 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 la. Ție ți-aș pune prețul și ne-a fi gătat târgu. Șai la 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 la. Mulțumesc!